Salutare tuturor și bine v-am regăsit la Medisele să ne jucăm Five Nights at Freddy's. Noaptea a doua și poate că o să-mi iau jumpscare. Nu zic că o să-mi iau jumpscare pentru că nu sunt foarte bun jucător de folosit tot cel mai mare Nubert. Însă cred că am un fel de strategie. Știu că noaptea a doua vine și vulpea Foxy, care stă în Pirate Cove și care dacă nu verificăm pe ea vine și mă omoară. Și dacă nu mă omoară îmi fură din baterii, ceea ce este... îl face un jet car ordinar. Însă nu este asta cea mai mare problemă. Nici pe aproape. Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. Acho que eu estava achando que eu ia fazer. Oh. Interesting. Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. FNAF la domnul Freddy's. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots have to be right outside your door. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Cineva e în bucătărie. Cineva e în bucătărie. Și nu de alta, dar bucătărie e cam aproape. De fapt, cred că ne descurcăm foarte bine.
ne descurcăm acceptabil. Foarte fantastic, suntem la 3 dimineața și avem 59% putere. Cineva în bucătărie și sunt sigur că e Chica. Foxy nu s-a mișcat până acum, ceea ce este mai bine decât excelent. Mie îmi convine. Ok, acolo. Mă dă ceva de Chica găina. Mai merge și în 2 frame-uri. Let's go! Am terminat! Noaptea a doua. Ușor, finuț. Nici măcar nu s-a mișcat domnul Foxy. Însă cam atât a fost cu videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați un like și subscribe. La revedere! Dacă e, puteți să vă abonați la canalul meu, să vă mai uitați la alte videoclipuri cu noaptea 1 sau dacă eu din viitor voi posta încă niște videoclipuri cu noaptea 2 sau mai multe nopți. Am terminat jocul demo, ceea ce este foarte bine. Am găsit și easter egg-ul lui Mr. Freddy, care dacă i-a pus nasul face un sunet excelent. M-a ajutat foarte mult din punct de vedere psihic. Cred că și dacă William Afton avea năsucul lui Freddy, nu mai omora copiii și făcea toată tărăbălia asta. Da, atât a fost cu videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, apăsați like, subscribe. Dacă nu v-a plăcut, apăsați like, subscribe. La revedere!